Băi, treaba e nasoală. Ne-am întors pe lacul de unde am plecat prima dată. Am zis, 2-3 șalăi nu-s de noi. Mergem să prindem de mulți de tot, știi? Și după 3-4 zile de pescuit pe Mechinența în zona Caspe, Mechinența, ne-am închiriat un ghid profesionist. Care, ce să vezi, ne-a dus pe primul lac la care am fost. Deci e fantastic. Sperăm că am început să pescuim noaptea. Va fi un pescuit de noapte. Sperăm să nu cădem din barcă, că mișcă Sava barca în momentul ăsta. Dar eu cred că astăzi o să prindem ceva pești în noaptea asta. Bine, eu cred în mine, nu în Andrei. Eu o să prind ceva șalăi. Cu siguranță vom prinde ceva șalăi mari. Dacă pe timp de zi am prins șalăi de 50, 60, 70 de centimetri, astăzi cu siguranță vom prinde mai mari. Dar nu pe apele astea. Momentan mi se par prea adânci pentru ce avem noi nevoie. Nu ne trebuie șalăi mulți, viteză mare. Stai liniștit că nu e pește. Fish? Big thunder, yeah. Really big. I believe you. I know my stick. When catch big thunder, don't make like that. Thunder, but yeah, big. Not big. Big. So. Okay. It's okay if we catch 3 in 5 minutes. We make jointed. Joint, bang, bang, bang. You need 4 or 5. Oh. Same size. Uh, Number 2 and number 3, and we make 1 with the... It's not same size. Yeah, yeah. It's more better. No, not on the mouth. Yeah, on the mouth. But no, same size. In the middle of the water, yes? Not down. On the bottom. In the bottom? Yeah. Ah, okay. You need? You are French? Nationality French, yeah. Yes. I was born in Paris, but living in Switzerland. But I like fish for perch, too, for jigging. I'm crazy with jigging fishing. Yes. Yeah. Oh, yeah. No, not fish. Not fish, it's baby fish, but it's not. Oh, it's bigger, really bigger. Jigging. Ah, don't worry. For big fish, you have right. On the good time here I was fishing with Albert, with Draskovic. I was fishing with him a lot of time. Oh, perch! Was perch. Nice fight. Catch many nice thunder with Draskovic system. Wow. Before the lure, crazy time with lure. Yes, come on. It's growing.
Measuring? Yeah. Onță? Ia rigla să vedem, niciun. Yes. Ia să-l măsurăm. Maybe something is happening. Yeah. Oh, you have a big 45. This is Good size. good size. Yep. La copito de 15 cm. Până la urmă poate descoperim ceva. Îi dau drumul că sângerează destul de tare. Poate se întâmplă ceva în ziua aceasta, de după masă. Cred că știu care e motivul pentru care ne-am întors pe acest lac. Uite aici. Cum arată sonarul. Vezi, Pri? For the tournament, you have a minimum size of fish. Yes, 45. 45. So this was like the minimum size. Okay. Și avem și variantă mare. Sava. Și punctabil și ăsta. Good one? A fost bun, da. This was a good one. Yes. Yes, it was a good one. Era punctabil, adică. Mark. Mark waypoint, eh? Waypoint. We need. Make waypoint marked. Da, pișpirei ăștia mici. Tata e zgâriată gura deja. Sper să dea și ceva mai shiny, mai mare. E de acolo. Vezi? Uite aici, vezi? Migonesc. De băieți. Ce zici tu, Robert, să pun o ancoriță, să vedem ce se întâmplă mai cu exactitate. Un stinger de la Relax. Stinger scurt, cât să-i completez aici spre coadă, direcția. Mai asta frumos. Asta doar dacă nu se agață năluca pe unde dați. Puțin în lateral și vedem dacă o fi bine sau nu. Puneți o ancoriță, just in case. Valea Argovei size. This is good size. Finally. E doar agăța prost. No, make like that. It's not in the mouth. Parcă tot peștele e aglomerat acolo. Nu, uite somnul.
It's a catfish. You hope. No, I know. Look, it's good size. Swallowed it whole. Deci, good size. Bun, să până la urmă ne facem pește, știi cum e? Decât belit măciuca la căciucă. Patentul. Se pare că e treabă cu nălucile astea mari. Și zic eu că aici o să prindem și mai mari, și mai frumoși. Și să vedem diseară ce se întâmplă. Eu aia sunt curios. Topă copită de 15 cm. Se pare că astăzi îi atrag bucățile astea mari de carne. 15 cm minim. Mai când vine să dau și cu alea de 18, dar cred că o să și dau cu ele. Din păcate tot mic, dar Nebun. dar punctabil pentru concursul ce urmează. Trist, dar adevărat. Efectiv nu putem băga barca pentru ce am venit în Spania și din cauza că toate rezervările au fost făcute în zona aceasta, trebuie să găsim cea mai bună variantă pe aici prin zonă, pentru că nu mai putem pleca, sincer. Că noi ne-am fi dus de mult acasă. În mod normal am fi plecat. În mod normal am fi plecat acasă. Ai văzut că ăsta i-a dat de toți banii. E punctabil? Nu. E de burtă? Nu, e luat, dar nu e punctabil. E tot mechinențar. Asco vit. Băi, nene, incredibil. Foarte mici. Nălucă mică. Trebuie să schimb năluca. Dacă mai ai doi punctabili cu năluca, aia schimb și eu pe nălucă mare. Finally. I like the sound of it. Better sound. Andrei? Da? Să te arăt cu ce? Da, te rog. Cu Oklahoma aia mare. De 18? Da, da. M-am gândit că... Deci așa a dat ciocan. Hai că până la urmă identificăm un pattern. Eliberăm? Eliberăm. Am mai pescuit pe zona asta 2 zile cu Alex, dar sincer nu abordasem apa adâncă, de aia ne-am și întors astăzi. Vom pescui și noaptea. Nu știu ce se va putea filma noaptea. Am zis că o să abordăm și noaptea, dar peștii pe care am prins, cel puțin șalăi peste 45 de centimetri, absolut toți am prins în apă adâncă, foarte adâncă, peste 8 metri, între 10 și 15 metri adâncime. Cu năluci, Big Mama, ca să facem selecție. Se pare că așa le place astăzi. Don't worry, we forgot the food home. Somebody wants some? No, we are with car. We don't eat in the boat. Oh, no, no. We must drive. Ăsta a stat 3 ore acasă și n-a luat de mâncare. El a mâncat toate dulcețurile. L-a lăsat pe Ciprian să se pregătească, să
pregătească toate problemele de acasă și el ce a făcut? A mâncat toate caramelele, toate dulciurile și pe omul s-a culcat. Și când am dat ce eu de mâncare? Eu? Trebuia să iau eu de mâncare? Nu, aduce tipul ăsta. Ți-a dat? Bă, dar măcar avem cafea? Și avem un singur pahar? Avem mai multe pahare, că le ai tu în geanta cu... No, am ajuns să facem și pasta din noapte, să filmăm și să pescuim noapte. Acum mai zis să mă filmez. Este. Cred că tot biban sau vine spre mine. Minciog? Nu cred. Numai dacă învie pe drum. Dar e punctabil. Până în gâtul lor. Ce faci acum cu bățul? Păi, eu știu ce vreau să fac. În partea cealaltă. Mamă, ce cald e peștele. Până în gât a luat un copito de 15. E punctabil? Punctabil. Încă l-așteptam pe la mare. Gata. Treabă bună. Take the long way home if it meant I'd go walking by your door. Together we could see where the road will lead to the unknown. There is no end if you believe. Just take my hand and come with me. Yeah. Înțelegi de ce n-am vrut să plecăm încă? Dar nu-i mare. Big one! Dar și ăsta o dat cu sete. Asta nu spune că e un moment la aia de 15. Ba da. Băi, Și așa o ia, de nu se vede. Până în stomac o ia, dacă se poate. Păi, mălucă de pescuit noaptea. Când îi dă, apul nu mai are cale de întoarcere. Merge? Da. Vezi că la sunetul în partea aia altă. Vrei să-l pun în partea asta? Păi da, normal. Gata, hai că l-am pus. Hai. O încheiem și pe astăzi, e destul de târziu. Ora 9 și ceva. Normal ar fi trebuit să stăm până la 12, dar ne-am cam lămurit care e treaba pe aici. Din păcate, este singura zonă pe care am reușit să prindem până acum pești punctabili, așa e, Robert? da, da. Nu pare prea încântat. Nu ne mai vede zona asta pe aici. Da, numai să vedem atunci ce facem, nu? Dacă nu ne mai vede zona asta aici. Asta va trebui să descoperim mâine. Asta dacă nu cumva o luăm direct înspre celălalt capăt al țării. Deși nu sunt sigur pe treaba asta. Mai avem câteva zile până la concursul propriu-zis. Pentru noi e destul de dezolant în momentul de față.
Da, facem ce se poate mai bine din situația dată. Din păcate nu putem să mutăm tabăra. Țineți aproape. Noapte bună, fir întins. Aici Andrei Sava, nu uitați, ajută foarte mult un like, un subscribe. Noapte bună! Și nici nu știu ce să vă zic. Singurul lucru benefic din toată această expediție, unde am pescuit foarte mult pe zona Caspe, Mechinența, Asco și zona asta de EBRO, e pomul ăsta pe care îl vedeți aici. Pomul ăsta plin cu portocale, din care fiecare dimineață am rupt câteva portocale. Știu că ele par verzi, dar să știți că sunt foarte, foarte dulci. Cele mai bune portocale ce le-am mâncat vreodată, culese direct din pom. Să vedem, mă strâmb sau nu mă strâmb. Mulți din ele, coaja nu-i tratată. În mod normal, cam așa trebuie să arate portocalele. Mai verzi decât portocalii. Cele pe care le găsim noi în magazine, de obicei sunt ușor vopsite. Uite aici ce zemoasă e. Uite aici. Vezi tu una Cipri. Una peste alta. Expediția noastră nu se încheie aici. Plecăm din zona aceasta, plecăm spre Madrid. 5-6 ore de condus spre Sihara și Garcia Sola. Să vedem dacă nu găsim acolo ceva șalăi mai dispus să se hrănească decât aici. Aici unde nici măcar nu putem băga barca, unde am fi dorit să pescuim. Țineți aproape, urmează nebunia nebuniilor, o expediție de neuitat, cel puțin pentru noi, una dintre cele mai dificile expediții în care am fost. Sper să vă oferim niște pești frumoși. Vă invit în episodul următor să vedeți ce se întâmplă.